Bine, bine. Păi, ce să zic, mă numesc Daniel Tomescu și astăzi vom construi un ransomware. Aproape. Un pic despre mine. Lucrez ca ethical hacker slash penetration tester slash security engineer slash orice nevoie pe zona asta de security la KPMG România. Fac asta de vreo 7-8 ani. Perioada în care inclusiv Nitro mai lucra pe acolo. În afară de zona asta de work, studiile le-am făcut la Politehnică și cumva am rămas in touch cu zona asta și în momentul de față mai țin niște laboratoare la masterul de securitate de acolo. Cumva încercând tot să ajut tinerii care vin din urmă să intre în domeniul ăsta al securității. În perioada asta în care am activat ca security engineer, am încercat să îmbunătățesc skill-urile, să aflu lucruri noi, să încerc să cresc și eu ca individ. Și cumva asta s-a transformat și într-un număr de certificări pe care le am, de la Offensive Security, de la CREST, de la ISC2. Și da. Poate unii dintre voi mă mai știți de pe la ieșirile de la bere de care pomenea Ionuț sau, nu știu, de la DevCamp sau din alte zone. Probabil mă știți sub forma de The Time, nickname-ul The Time, nickname pe care încerc să-l păstrez pe fiecare platformă pe unde ajung, inclusiv RST, Cobalt, HackerOne. Da. Pe partea de interese pentru mine, cumva de la bun început am început pe zona asta de web application, security și cumva asta m-a prins cel mai mult, dar fiind în KPMG de atâta timp și participând în multe proiecte, cumva m-am atașat și de alte tipuri de proiecte care se referă la pentesturi în rețele interne sau exerciții de blue teaming, red teaming, poate chiar din zona asta de Tiber.eu. În facultate, la licență și la master, eram destul de curios să mă joc cu dispozitive embedded, partea asta de IoT, de mobile, de orice înseamnă, hai să zic așa, mai puțină securitate sau securitate cu un nivel mai scăzut de maturitate, pentru că din cauza asta poți găsi niște vulnerabilități tare interesante în zona aceasta. Și în timpul liber, dacă mai rămâne timp liber, în loc să fiu activ pe RST, cum ar trebui, mă ocup de zona asta de Bug Bounty Hunter. E ceva ce fac de chiar dinainte de a începe să lucrez la KPMG și cumva a rămas printre hobby-urile mele. E așa un thrill aparte când găsești o vulnerabilitate într-un program în care poate s-au uitat acolo deja sute sau mii de oameni și lor le-a scăpat ceva, dar dacă tu reușești să descoperi și să exploatezi ceva, e un feeling așa tare plăcut. Dar, în fine, suntem aici să vorbim mai mult despre cum am ajuns eu să devin un malware developer. Nu? Bine, revenim la asta imediat, pentru că lucrurile se vor lega, dar nu chiar de acum. Vă spuneam că cochetez cu zona asta de bug bounty. Și nu știu cum se întâmplă, cel puțin la mine, indiferent după ce tipuri de vulnerabilități mă uit, ori fi ele destul de high risk, RC-uri, nu știu, chestii mai fancy de serializări, în final se întâmplă că eu o să găsesc tot cross-site scripting-uri, ceea ce e un lucru bun și un lucru rău. Am avut anul trecut la DevCamp o prezentare despre anumite tipuri de cross-site scripting-uri pe care am reușit să le găsesc și să le transform în niște bounty-uri, zic eu, uimitoare pentru o vulnerabilitate de tipul acesta. Dacă sunteți curioși de subiect, am văzut că prezentarea e live, înregistrarea e pe YouTube, așa că puteți să aruncați un ochi și acolo. Dar partea asta de cross-site scripting-uri vine și cu anumite beneficii, ca să zic, cel puțin pentru prezentarea de acum.
Mai exact, o bună parte din vulnerabilități le-am găsit făcând source code review pe fișiere JavaScript, de multe ori ofuscate. Așa că, dincolo de doar a scrie nimic, sârg, un alert, ceva într-un input, m-a forțat cumva să mă familiarizez cu zona asta de programare, cel puțin în JavaScript, și să rămân in touch cu originile mele de programator și ceea ce făceam înainte să mă angajez la KPMG. Iar chestia asta cumva m-a ajutat în dezvoltarea unui ransomware. Mai pot spune despre mine că sunt un veteran de-al DSTU-ului, ca să zic așa. Eram super moderator pe acolo și eram, e bine spus, pentru că ultima mea activitate a fost acum vreo 3 ani de zile. Știu că Nitro mă urăște pentru asta, dar what can you do? În schimb, slide-ul acesta nu e neapărat ca să mă laud cu lipsa mea de activitate, ci și ca să exonerez RST-ul de orice răspundere. Nu de pe RST am luat skill-urile acestea de dezvoltare ransomware. Dacă în jumătate de oră vin mascații la ușă să mă ridice că recunosc către internet, către tot internetul că am dezvoltat un ransomware, să știți că RST-ul nu are de-a face cu asta deloc. E safe pe partea asta. Cred. Da, să vedem despre ce vom vorbi în continuare, despre ce va fi prezentarea. În primul rând, ar trebui să vedem de ce ar trebui să construiesc un ransomware, pentru că sunt deja destule pe piață, unele sunt pe GitHub, chiar, adică codul e public, în fine, vom vedea. Dacă tot ne apucăm să construim un ransomware de la zero, ar trebui să facem asta cu câteva feature-uri cheie în minte, pentru că așa se face dezvoltarea software. Dacă nu pleci de la niște feature-uri, probabil o să-ți iasă o tocăniță cu de toate. Voi arăta câteva, să zic, linii de cod despre cum am implementat eu anumite chestii și le voi arăta în speranța de a vă convinge că, deși pare, nu știu, o provocare grea pentru un program să facă asta, de fapt sunt doar câteva linii de cod și e mult mai simplu decât pare. Vom vorbi despre ce a mers bine, ce a mers, hai să zicem, mai puțin bine. Și la final e o zonă de asta de bloopers, ca să zic așa. Vă las să rămâneți curioși până atunci, dar credeți-mă, râsetele acolo vor fi, nu până la punctul 6. Da, white knights, fake knights, cam inutili într-un război și nu mă refer aici la războiul acesta mai de la est care se întâmplă acum, ci la războiul pe care comunitatea White Hat o duce cu ransomware-ul în general. Deși pare că e multă lume care ajută în lupta asta, de fapt sunt foarte mulți oameni care nu prea știu ce fac și mai mult încurcă decât ajută. Dar vom vedea asta imediat. Anyway, so, de ce focusul ăsta pe ransomware și de ce interesul meu pentru a construi un ransomware? În ultimii ani și în special de când a început pandemia și lumea stă mai mult acasă, inclusiv the bad guys au mai mult timp liber și s-au organizat un pic mai eficient în a face campanii de ransomware și a targeta companii mari cu aceste campanii. Dacă ne uităm în graficul acesta, eu sper că datele din grafic sunt veridice, dar cumva se pliază pe feeling-ul pe care îl simt în piață. Doar în anii 2020-2021, atacurile astea de tip ransomware s-au triplat sau poate mai mult ca volum. Și pe lângă problema asta cu a crescut foarte mult numărul, a crescut volumul de atacuri, a crescut foarte mult și payout-ul pe care atacatorii îl obțin atunci când se face un pay pentru a recupera datele. Adică dacă înainte de anii 2018 vorbeam de sume mici, modice, de, nu știu, sute de euro, în anul 2021 vorbeam de payout-uri care depășeau 50 de mii de euro, ceea ce depășește cu mult capacitățile unei persoane de a plăti, se îndreptau mai mult în zona asta de corporate, de firme mari care
au pățit-o și vor să-și recupereze o parte din date. Așadar, bine, poate creșterea este corelată și cu creșterea Bitcoinului sau altor criptomonede, pentru că de multe ori ransomware-ul este cerut într-un Bitcoin sau ceva de genul, dar există și o tendință clară de a ataca entități, să le zic așa, entități care sunt capabile să plătească mult pentru a-și recupera datele și pentru a-și continua business-ul. În contextul acesta și în contextul în care tot mai multe știri ajungeau în presă, cum că compania X a fost atacată, compania Y a fost hackuită, compania Z a luat în ransomware și nu își poate desfășura activitatea, în contextul acesta tot mai multe companii, clienți de-ai noștri la KPMG, tot mai multe companii au început să-și pună întrebări veridice de genul ce se întâmplă, suntem noi un target, putem fi și noi atacați, suntem 100% siguri că suntem protejați și așa ceva nu ni se va întâmpla nou. E bine, n-ai cum să fii 100% sigur de asta niciodată, plus că genul acesta de companii, deja având un nivel crescut de securitate, folosesc anumite metrici de risk model care presupun să ai zero trust în o grămadă din componentele tale și ale rețelei tale interne. Va trebui să presupui că un breach se poate întâmpla, fie că este, nu știu, un zero day care îți afectează o parte din infrastructură, fie că este poate un angajat care dă prea multe clicuri pe atașamente malițioase, dar zona aceasta de a fi un breach trebuie luată în considerare și, da, trebuie să vezi ce se întâmplă dacă ți se întâmplă și ție. Pe partea de prevenție, și anume ce pot face companiile mari să se protejeze de astfel de atacuri, răspunsul nu este unul simplu. Sunt sigur că sunt printre voi câțiva oameni un pic mai into risk modeling și zona asta de guvernanță. Știu, se pot face multe, se pot face campanii de informare pentru angajați, să nu dea click-uri pe atașamente, poți să iei cât de multe măsuri și tool-uri în rețeaua internă să te protejezi de atacuri. În schimb, rămânem în zona de assume breach, adică ceva probabil se va întâmpla la un moment dat și poate ar fi util să vezi și cum reacționează compania ta în cazul în care un astfel de atac are loc. Da? Și dacă vrem să facem o simulare pentru un astfel de atac, avem la îndemână tool-uri pe care să le folosim. Putem folosi un ransomware real pe care îl găsim pe net. Putem folosi ceva cod de pe GitHub care face fix asta. Da, putem, doar că fiecare tool pe care îl găsești are mai multe shortcoming-uri și mai multe problemuțe, ca să zic așa. Trecând peste partea de inspectarea codului ca să fii sigur că acel tool nu face și altceva cu adevărat malițios, nu toate se comportă în modul în care și-ar dori oamenii să simuleze un atac de ransomware și așa mai departe. Așa că ce am ajuns noi, ce s-a întâmplat a fost că am ajuns la concluzia că cel mai bine este să ne construim propriul program de ransomware care să simuleze un atac real, dar într-o măsură cât mai safe, cât mai sigură, astfel încât să nu punem în pericol rețeaua clientului. Pe partea de key features, acestea se împărt în două bule, ca să zic așa. Bula de safe exercise, și anume nimic din ceea ce facem nu trebuie să punem în pericol compania, clientul, datele clientului, astfel încât s-a luat decizia ca pe partea asta de encripție să nu mergem pe modelul clasic de ransomware cu encripție cu cheie publică-privată, encripție asimetrică, ci să mergem pe un mod de encripție simetrică, stil arhivare, astfel încât clientul să fie tot timpul în control și dacă vrea să-și recupereze un fișier urgent, să poată pur și simplu să-l dezarhiveze. Da? Fără alte intervenții sau alt software specializat. Mai apoi,
Discutând despre ce tipuri de fișiere ar putea fi afectate, ne-am limitat la fișierele de pe desktop, din Downloads și My Documents, în mare pentru că mulți utilizatori acolo țin o bună parte din fișierele de care au nevoie, și pe de altă parte pentru că nu am vrut să ne luăm de alte partiții sau fișiere de sistem care să facă sistemul să fie nefuncțional. Iar de alte partiții a fost mai mult o decizie de a nu ne lega pentru a face un fel de speed up la procesul de encripție, astfel încât să nu dureze foarte mult exercițiul. Tot pe partea asta de a fi safe, se leagă și partea de a fi în control cu ce se întâmplă. Activitățile sample-ului nostru de ransomware ar trebui să poată fi monitorizate, să știi ce a fost criptat, când, unde, dacă este vreo eroare. Pentru genul acesta de comunicație, am comunicat cu exteriorul, cu un server de-al nostru, prin HTTPS și prin DNS. Comunicarea, având mai mult rol de raportare pentru ce se întâmplă, s-a mers pe ideea că nu vrem implementarea unui CC server de command and control, din nou, pentru siguranța clientului, ca să zic așa, că nimeni nu va lua controlul asupra acelui CC server și a transforma atacul într-unul real. Și toate activitățile acestea ar trebui cumva să fie și păstrate local, astfel încât odată ce apare echipa de incident response să vadă ce s-a întâmplat, să poată face o corelare cu evenimentele și așa mai departe. Adică, cumva, clientul să rămână în control pentru ceea ce se întâmplă. Toate feature-urile acestea de safety, ca să le zic așa, s-a dorit totuși ca ransomware-ul să mimeze un atac real. Și sunt câteva feature-uri cheie pe care le-am copiat din ceea ce ar face un ransomware dacă ar rula. Mai exact, și-ar adăuga ceva persistență, în sensul că va rămâne la startup să ruleze, sau, în fine, probabil ar încerca să se mute în rețea și către alte servere. Din zona aceasta de persistență și răspândire, am mers doar pe zona de persistență. Răspândirea nefiind neapărat o opțiune în contextul în care clienții lucrau de acasă și sub nicio formă nu voiam să atacăm în mod automat ce anume mai au oamenii pe acasă, nu știu, un frigider smart sau becuri smart și să le bricuim sau mai știu eu. Așadar, s-a mers pe ideea de a renunța la zona asta de răspândire și de a merge doar pe zona de persistență. Odată criptate fișierele, ar trebui să fie cerut un ransom cu o sumă nu foarte mare, nu zeci de mii de euro, cum ați văzut în screenshot-urile anterioare, iar asta mai mult pentru a vedea dacă angajații sunt tentați să plătească cu adevărat un ransom pentru a ascunde o infecție sau dacă merg pe cele mai bune practici și raportează către echipa de IT și așa mai departe. Desigur, noi ar trebui să ne asigurăm că orice payment ar veni către wallet-ul nostru de Bitcoin, acel payment ar fi reversible. Pentru asta am făcut mai multe wallet-uri, am făcut o mapare cu toți utilizatorii afectați, astfel încât am fi știut în fiecare moment cine ar fi plătit și când și am fi putut să recuperăm banii. Ransomware-ul ar trebui să se poarte, să zic așa, normal în relația cu antivirus și să genereze anumite evenimente, astfel încât un AV bun să îl poată detecta și cumva să nu încerce să dea disable la antivirus sau nu știu, să strice vreo funcționalitate de securitate în rețeaua internă a companiei. Asta pentru că chiar și în contextul unui incident nu am vrut să afectăm în niciun fel postura de securitate a companiei, ci doar să vedem dacă și cât de departe un astfel de software ar putea merge. Și
Mai apoi, ultima cerință a fost ca toată activitatea asta de criptare de fișiere, de arhivare în cazul nostru, să se desfășoare într-un mod din acesta seamless, în care antivirusul nu-l detectează, utilizatorul nu poate să intervină să oprească arhivarea. Așadar, am ascuns totul, am decis să ascundem totul în spatele unui fake Windows Update spre screen. Cam asta pe partea de key features. Sunt câteva caracteristici ale unui ransomware real care lipsesc de aici, zona de post-exploatare, de credential harvesting și așa mai departe. Doar că nu acesta a fost scopul. Nu către așa ceva am dorit să mergem cu simularea, ci mai mult spre a testa reacția utilizatorilor și a departamentelor IT la un astfel de scenariu. Da? Pe partea de implementare, sper eu să încerc să vă convin că fiecare screenshot de aici este genul de cod pe care ar putea oricine să-l scrie. Eu am ales să-l scriu în C#, programasem în C# înainte să intru în zona de security, eram oarecum familiar cu el. Știam că are tot felul de feature-uri utile în zona de lucru cu sistemul de operare, cu fișierele, cu utilizatorii, cu zona aceasta de Windows Internals și cumva mi-a venit natural să dezvolt în C#. Mai apoi are și avantajul că orice scrie în C# poate fi decompilat frumos de oricine dorește să inspecteze ransomware-ul și în felul acesta speram eu ca lumea să-și dea seama că de fapt nu este ceva atât de malițios pe cât pare la prima vedere și poate fi decriptat, dezarhivat fără nicio problemă. Aici, în prima poză, vă arăt că, de fapt, tot ce fac este să arhivez ca zip files cu parolă fișierele și folderele pe care le găsesc pe stația utilizatorului. În următorul screenshot încerc eu să arăt că am vrut să ne legăm doar de folderele acestea, de downloads, de documents și de desktop pentru utilizatorul curent, fără să mergem neapărat să căutăm ce alte fișiere ar mai putea fi ascunse pe alte partiții sau, nu știu, un user profile sau în alte zone din acestea. Pe partea de comunicare cu exteriorul, trimisul unui DNS request se face foarte simplu, încercând să dai un ping într-un subdomeniu. Un HTTP request se face la fel de simplu, folosind un request GET către un domeniu pe care îl controlăm. Mai apoi, pe partea de server, noi am monitorizat cumva toate requesturile acestea, primite fie prin DNS, fie prin HTTP, și am făcut o corelare, ca să zic așa, cu ce se întâmpla pe stația cui se întâmpla și la ce dată se întâmpla activitatea. Deci am folosit și DNS și HTTP din motive de restricții de networking pe care le găsești de obicei în companiile mari. E posibil să nu poți să ajungi direct la internet și ar trebui să nu se întâmple asta pentru programe de tipul acesta. Pentru că ai un proxy în față, un proxy la care poate nu știi să te autentifici sau poate ai un firewall care blochează subdomenii, domenii care nu au o anumită vechime. Și din cauza aceasta, requesturile de tipul HTTPS nu prea au ieșit niciodată din rețeaua internă a clientului. Requesturile de tip DNS însă mai tot timpul ies, pentru că înainte de a putea să iei o decizie dacă permiți sau nu conectarea la un anumit domeniu. De multe ori, inclusiv software-ul intern folosit pentru protecție în rețelele interne, inclusiv acest software face forward la request-uri, încercând să rezolve un subdomeniu și mai apoi să ia o decizie. Și în felul acesta am reușit să ascundem destul de multe informații în subdomenii, astfel încât să vedem și în exterior ce se întâmplă în momentul criptării. Pe partea de local logs am ținut evenimentele în registri. Lucratul cu registri din C# este destul de ușurel, odată ce te obișnuiești cu ce se poate face.
Pe partea de persistență am încercat să pun la startup executabilul, să-l copiez la startup și, bine, mai mult decât ce am făcut aici, am mai încercat câteva alte metode. Cumva mă așteptam să fiu blocat de antivirus și când fac asta să detecteze ca fiind comportament malițios sau cel puțin suspect și să se sesizeze, dar se pare că încă te lasă, dacă nu detectează și alte tipuri de behavior-uri ciudate. Mai apoi, persistența asta ar trebui să țină cont cumva și de unde anume s-a ajuns cu criptarea, dacă este abia la început, dacă s-a terminat, dacă e in progress, ce se întâmplă dacă un utilizator nu vrea să aștepte după Windows update-ul acela și dă restart la laptop fix în momentul în care arhivarea e în mijloc. Și cumva pentru asta m-am mai jucat un pic cu cheile de registry, am făcut un fel de machine state pentru ransomware, astfel încât în fiecare moment când e întrerupt, datorită persistenței, să-și poată relua activitatea și să continue de unde a rămas. Pe partea de ransom, am scris o notă din aceasta destul de hackeriș, de a spune că ai fost infectat și trebuie să plătești. Se dădea o adresă de Bitcoin în care să fie trimiși cei 200-500 de dolari cât era cerut de la caz la caz. Și toate acestea le scriam într-un fișier text pe care îl deschideam automat și la startup și după ce se termina criptarea. Mesajul era făcut de așa natură încât să sperie și vedeți aici punctele astea, nu știu cât de bine se vede, în care chiar îndemnam utilizatorii să nu spună mai departe companiei sau familiei sau mai știu eu cui, pentru că se vor face de râs și că ar fi mai bine să plătească decât să-și riște jobul și cariera pentru un astfel de eveniment. Nu cel mai plăcut mesaj, doar că cam așa se întâmplă în lumea reală când ești infectat, mesajul e făcut să sperie. Și da, în final am ascuns totul în spatele unui ecran de Windows Update. Poza de aici din designerul din Visual Studio, dar este albastru acela obișnuit pentru Windows Update, cu textul care se updata de la 0% până la 99% și la 99% rămânea blocat dacă trecea mai mult de o oră. Nu a fost cazul, dar da. Se făcea full screen, ocupa toate acțiunile utilizatorului. Era destul de greu să ieși din busy box-ul acesta, ca să zic așa. Combinații de genul alte patru n-ar fi mers, dar na, Windows, Alt-Tab și alte cele nu am putut să le previn. În schimb, de multe ori utilizatorii când văd că se întâmplă un update, profită de ocazie și merg la o cafea sau, nu știu, îi sună un contact care avea treabă și nu caseră să lucreze. Haideți să vedem ce a mers bine în simulările astea. E bine, pentru mine cea mai plăcută surpriză a fost că niciunul dintre utilizatori nu, dintre cei afectați, nu a încercat să plătească. Și spun că este o surpriză foarte plăcută, pentru că eu personal cel puțin sunt foarte împotriva ideii de a plăti pentru un ransomware. Este cumva un mod de a sponsoriza the bad guys ca să facă și mai multe lucruri rele în viitor. Așadar, surprins plăcut, poate aștepta în anumite zone rezultatul, dar nimeni n-a încercat să plătească și mai mult s-au adresat echipelor IT interne pentru a rezolva problema, ceea ce este un lucru plăcut. Unii dintre ei s-au adresat mai curând, alții mai târziu un pic, ca să zic așa, poate după ce o anumită frică de început a trecut, dar în final toți cei afectați se adresau echipelor de IT intern, astfel încât să poată porni o investigație de un incident response, să se vadă ce s-a întâmplat și cum se pot recupera fișierele. O altă parte importantă, și anume o temere pe care am tot auzit-o în timpul dezvoltării acestui ransomware, nu, niciun fișier nu a fost pierdut. Nu prea ai cum să-l pierzi.
în momentul în care arhivezi un fișier și îl ștergi doar după ce arhivarea este terminată, nu prea ai ce să pierzi decât dacă utilizatorul cu bună știință încearcă să șteargă fișierul de peste tot și din recycle bin și în fine. Mai mult, pentru anumite zone stații erau făcute backup-uri înainte de a rula exercițiul. Adică totul s-a desfășurat într-o manieră sigură și controlată, astfel încât să nu există pierderi de date. Singurele pierderi, ca să zic așa, au fost, nu știu, poate 2-3 ore cât a durat exercițiul, timp în care utilizatorii nu mai puteau să-și vadă de business as usual, ci erau nevoiți să-și bată capul cu un posibil atac. Și pe partea de takeaways, ca să sumarizez așa ceva într-un mod unitar mai multe exerciții pe care le-am făcut la mai multe companii, aș vrea să subliniez diferența asta care cumva pe mine m-a uimit. Diferența între user awareness și user ethics. Companiile investesc foarte mult în user awareness. Le spun, nu dați click pe atașamente, nu introduceți stick-uri în laptop-uri, nu faceți aia, aveți grijă de voi, updatați, dați restart la stații. În fine, toată zona asta de prevenție. Doar că și în cazurile acestea lipsește awareness-ul pentru ce să faci dacă ți se întâmplă un breach. Mulți dintre cei afectați nu au știut cui anume trebuie să se adreseze, care e flow-ul normal. Mulți mai întâi au informat superiorul direct sau colegi cerând sfaturi cu ce să fac, cui mă adresez și așa mai departe. Adică pe zona de awareness, chiar dacă există campanii foarte bine puse la punct, încă se mai poate face ceva în zona de awareness pentru ce să faci în caz de incident, tu ca și utilizator afectat. Au fost cazuri în care au scos laptopul din rețea, din rețea între ghilimele, pentru că au scos cablul de internet din laptop, dar laptopul s-a conectat automat la Wi-Fi. Au fost cazuri în care au închis laptopul cu totul și cumva genul acesta de abordări pot avea un impact într-un incident response un pic mai apoi. Pentru că bunele practici spun că poate n-ar trebui neapărat să închizi un laptop în cazul în care ai un astfel de eveniment, pentru că odată închis se pierde o bună parte din informația care era în memoria RAM și, în fine, ce alte date mai poți recupera într-un proces de forensics. În schimb, partea de user ethics am fost primit să văd că este bine pusă la punct indiferent de compania la care am făcut simularea. Și anume, nu s-a mers nici din partea IT-ului pe a da vina pe cineva că, uite, din cauza ta avem o infecție sau ceva de genul. Nu s-a încercat nicio plată de ransomware astfel încât să-și recupereze fișierele prin metodele de genul. Și cumva a fost îmbucurător să văd că zona de etică e acolo unde ar trebui să fie. Mai apoi, inclusiv pe partea de IT, am văzut că procedurile ar putea fi un pic îmbunătățite pentru a răspunde un pic mai eficient atacurilor de genul. De la caz la caz, cum să zic, pot fi îmbunătățiri mai mici sau mai mari și în zona de abordare și în zona de proces, dar e normal. Pe partea de network filtering încă se mai pot face îmbunătățiri, chiar dacă multe companii folosesc, let's say, state-of-the-art software pentru filtrarea pachetelor ce ajung în exterior. Trucuri simple cum ar fi pingul acela într-un subdomeniu random încă funcționează pentru a exfiltra date din rețeaua internă către exterior. Iar genul acesta de trucuri, în final, pot permite unui atacator să păstreze legătura cu un sample de virus real care a infectat o rețea internă. Da? Deci aici încă se mai poate lucra și în funcție de ce permite și business-ul, astfel încât să nu oprești activitatea companiei cu totul, unele fișieruri mai pot fi înforsate astfel încât să fie filtrat și astfel de trafic. Apoi, ce să zic, nu sunt eu mare fan antivirus, doar că am fost neplăcut surprins să văd că indiferent de ce tip de antivirus era folosit, nu prea reacționau pe partea de behavior sau
în zona aceasta. Pentru că, ok, erau blocate niște sample-uri cunoscute pe baza unor hash-uri, doar că pe partea de behavior, niciunul nu mi-a oprea sample-ul de ransomware să ruleze până la capăt sau să se copieze la startup sau să pună mesajul acela de ransom acolo. Ceea ce este cumva dezamăgitor, pentru că deja ne confruntăm cu zona asta de ransomware de ani buni și ar trebui cumva să fie destul de clar care este, let's say, pattern-ul cu care rulează și să fie blocat. By default, pentru un sample nou, pentru un build nou, nu se întâmpla nimic și asta de la vendori destul de mari de antivirus. Iar genul acesta de învățăminte au continuat de la caz la caz. Fiecare client cumva a putut să-și mapeze și exercițiul pe nevoile și curiozitățile proprii. Dar da, în final a zice că a fost un exercițiu reușit și că totul a mers bine. Da? Da? Nu. Nu chiar. Niciodată totul nu merge neapărat bine 100% în exerciții de genul acesta. Pe măsură ce simulam atacul într-o rețea internă, de multe ori sample-urile noastre erau blocate manual de IT pe baza veți anumitor hash-uri, un MD5, un SHA-1, SHA-256, și din cauza aceasta trebuia cumva să deployăm mai multe versiuni, să zic așa, de ransomware, puțin modificate între ele, astfel încât să nu poată fi blocate pe pattern-uri din acestea simple. S-a mai întâmplat să fie blocate pe baza unor anumite keyword-uri din stringurile din interiorul exe-ului, unul dintre ele fiind, de exemplu, portofelul de Bitcoin. Așadar, a trebuit să modificăm portofelele să fie unice pentru fiecare sample în parte. Mai apoi, dacă găseau cuvinte din acestea magice, de genul ransom, encryption, Bitcoin, chestii de genul în text, din nou, unii antivirus aveau și SSL și blocau. Din cauza aceasta, cum ați văzut, mesajul acela de răscumpărare era scris într-un mod din acesta mai hackerish, cu puncte, cu spații între ele, astfel încât să nu fie text simplu. Și da, blocatul a continuat, dar culmea nu pe partea de behavior, deși era clar că ia o grămadă de fișiere la rând, le blochează cumva, și mai apoi le șterge, se copiază la startup, face comunicare cu exteriorul, adică existau mai multe red flag-uri acolo de care antivirus s-ar fi putut lega, doar că da. Și în final, ce să zic, o surpriză neplăcută, ca să zic așa, a fost că unul dintre oamenii care s-au ocupat de incident response au decis să încarce sample-ul de ransomware pe virus total. Și, ok, asta poate nu sună ca o idee rea din start, mai ales dacă nu aveți ceva experiență in-depth în zona de incident response, doar că e o idee rea, chiar destul de proastă. Pentru mine, în primul rând, a fost o idee proastă pentru că mai toate tipurile de antivirus începeau să-mi detecteze diverse lucruri care mai ciudate de prin ransomware-ul meu și cumva a trebuit să tot modific in-depth pe zona aceasta de cuvinte cheie, de, nu știu, string-uri existente, de librării folosite, de chestii de gen. Dar partea de behavior a continuat să nu fie atinsă și doar făcând noi build-uri puteam continua campaniile. Dar ce vreau să spun cu încărcatul acesta pe virus total, că e o idee proastă, într-un atac real, de multe ori atacatorul nu are indicii despre când anume a fost detectat ca și prezență în rețeaua internă sau nu are indicii despre cine îl analizează sau dacă este analizat sau ce anume se analizează. E bine, în momentul în care încarci așa ceva pe virus total, informația ajunge la atacator că este detectat. În
campanii foarte targetate de malware. În momentul în care un atacator este detectat, el tinde să ia niște decizii drastice. Fie că este vorba de a începe o encripție în masă pe tot ceea ce a cucerit în rețeaua internă, fie începe să șteargă urmele și asta poate duce la ștergeri de date, de sisteme de operare, de blocare efectivă pentru diverse sisteme. Și genul acesta de informații nu vrei să-l dai unui atacator când faci un incident response. Dacă analizezi malware-ul, o faci într-un mediu foarte controlat și foarte izolat, astfel încât în exterior să nu iasă informații despre faptul că tu știi că el este acolo. Iar ca primă reacție a încărca malware-ul pe virus total este echivalent cu a te împușca singur în genunchi. Sigur, ai tras un glonț, doar că te-a cam nimerit tot pe tine, ca să zic așa. Da, în fine, un side effect pentru partea asta cu virus total este zona de bloopers. Zona de bloopers și anume partea interesantă a prezentării, pentru că până acum v-am plictisit așa un pic cu teorie. Dar, da, odată ce sample-ul a ajuns pe virus total, de fapt el a devenit public pentru toată lumea. Nu știu câți dintre voi știți, dar ce e pe virus total e cam public pentru toată lumea. Așadar, am avut surpriza plăcută să văd că cineva și-a bătut capul cu ransomware-ul meu și a încercat să găsească o metodă de a decripta fișierele. Căutați pe Google, linkul este acolo, are și variantă în limba română, dar în fine, pentru scopul prezentării vom merge pe varianta în engleză. În mare arată notița de răscumpărare. Se arată ce anume se întâmplă după ce rulează ransomware-ul, cum sunt criptate fișierele, se arată cum este totul ascuns sub Windows Update-ul acela de care vă povesteam și totul merge perfect, mai ales că în titlu promiteau că îți recuperez fișierele, doar că nu e așa. Adică am început să-mi dau seama că articolul este un mare fake, ca să zic așa, când am văzut cum spun ei că se răspundește ransomware-ul, deși nu are nicio funcționalitate de răspândire de unul singur. Da? Nu se trimite automat prin spam, prin mail-uri, prin ceva de genul. Nu infectează alt software, nu se dă drept alt software. Nu e malițios în sine, dar asta să zicem că e debatable. Nu are nimic de a face cu RDP-ul. Dar în final a fost destul de clar care era povestea cu articolul. Și anume, cei care au scris articolul încercau să, de fapt, să-și vândă software propriu, software care să facă recovery la datele criptate. Bine, dacă aveți răbdare, puteți să încercați așa ceva. În schimb, aveți șanse mai mari să luați un virus din software-ul de genul acesta decât din malware-ul meu, ca să zic așa. Nu exista nicio decriptare acolo, pur și simplu erau șterse fișierele cu extensia KCRY, adică aveai șanse reale de a-ți pierde datele doar folosind super software-ul de la Spy Hunter și Stellar Data Recovery, deși sună foarte bine. Și surpriză, surpriză, nu era singurul care avea genul acesta de abordare, căutând și după câteva săptămâni au ieșit ca ciupercile după ploaie tot felul de software din acestea minune care îți recuperează datele, dar nu o fac. Aici vedem pe un alt website, howtofix.guide, cum domnul Brandon Smith, mi se pare genial care inițialele acestea BS, pentru că și articolul în sine este marca BS, făcea același lucru. Arăta câteva ecrane din ce se întâmplă cu encripția și mai apoi își făcea reclamă la un software de recuperare a datelor, dar software care nu făcea recuperarea datelor. De ce sunt atât de intrigat de asta? Spuneam de la început că am construit un software care să poată fi ușor reversibil, să poți să vezi că e o parolă hardcodată acolo, parolă cu care poți face decriptarea. Decriptarea în sine este doar o dezarhivare cu un zip utilitar obișnuit. Adică mă așteptam ca orice om un pic interesat de zona asta de reversing să poată să ajungă la concluziile astea destul de ușor.
Și mai ales dacă îți faci reclamă ca să vinzi un software pentru așa ceva, mă aștept ca research-ul din spate să fie unul, să zic, rezonabil cel puțin, astfel încât chiar să ajuți utilizatorul. Tot de la domnul Brandon S. Avem și un frequently asked questions, în care dacă întrebi cum anume poți să îți obții înapoi fișierele, îți spune că nu se poate, deși știm cu toții că se poate. Și dacă a doua întrebare, dacă fișierele erau importante, cum le pot obține, răspunsul e ceva de genul, dacă erau importante, înseamnă că ai un backup pentru ele pe undeva. Ha, super! Hai să le luăm din backup-ul imaginar. Da, bine. Și genul acesta de articole au continuat să apară. Am ajuns inclusiv pe YouTube cu un filmuleț în care se arată cum funcționează ransomware-ul, cum criptează, cum arată mesajul și mai apoi cum totul poate fi recuperat. Prin recuperat, a se înțelege a fi șterse fișierele fără o posibilitate ulterioară de recuperare, cum poate fi recuperat un alt software. Videoclipul acesta e postat de domnul Andrei, cu vreo 4.000 și ceva de subscriberi. Da, și ce poți face la astfel de videoclipuri? Te rogi, în fine. Un coleg de-al meu de muncă a intrat în zona asta de fine trolling, încercând să intre în discuție cu Andrei, să-i spună că nu e bine ce face. I-a lăsat un comentariu cu mulțumesc că m-ai salvat. Dar genul acesta de oameni care publică așa ceva nu sunt interesați de a ajuta pe bune comunitatea să facă față unui atac de tip ransomware, ci doar să facă un ban pe baza unor software-uri destul de malițioase, dacă mă întrebați pe mine, fără alte detalii. Am ajuns și pe Twitter. Amigo e un tip care a investigat și el. Toate articolele par a fi independente, by the way, adică nu e același copiat și tradus și pus în mai multe locuri, ci pur și simplu pare că mai mulți oameni au aceeași abordare prostească de a lua un ransomware, a nu se uita deloc în el și de a încerca să vină cu un tool propriu care să facă minuni. Amigo, deși m-a pus pe Twitter, nu a avut un reach așa de mare, cred că avea vreo 3.000 de followeri. În schimb, în engleza și în rusa lui, a reușit cumva să facă și un articol în rusă pentru așa ceva. Deci, da, scriu rușii despre mine. Nu știu ce e acolo, probabil nu de bine, dar traducând cu un Google Translate am văzut că este fix aceeași abordare. Nu e oferită o soluție concretă, nu se menționează pe nicăieri că fișierele pot fi dezactivate, nu se dă parola. În continuare, nimeni nu a făcut un traceback de la sample-ul de ransomware către mine sau către o campanie desfășurată de KPMG, ceea ce e surprinzător în mod neplăcut. Mai mult, am găsit inclusiv articole în coreană, scrise despre același sample de ransomware. Merit pentru coreeni, ei au fost primii și singurii pe care i-am văzut să menționeze că e folosită librăria .NET Zip, ceea ce te poate duce cu gândul că, de fapt, acolo e o arhivă, nu o encripție puternică pe bune. În schimb, tot nu au oferit parola statică de criptare, tot nu au oferit o soluție, pur și simplu răspunsul era același. Hai să ștergem toate fișierele. Și așa se face clean-up. Și da, am ajuns să am iara rules pentru ransomware-ul de TimeCrypt. Și acestea vin de la Reversing Labs, o altă companie măricică, zic eu. Spune că au 12.000 de followeri pe LinkedIn și peste 200 de angajați, activează în Cambridge. Deci, nu știu, te așteptai ca cineva care are numele Reversing Labs, când se uită în sample-ul tău de ransomware prostesc, să chiar să-și dea seama ce este acolo. În schimb, tot ce au reușit să facă, pe lângă aceste iara rules, au reușit să facă un joc de cuvinte cu time. Don't get trapped in a time warp.
Ok, deci cam asta a putut comunitatea să facă. Aici se termină zona de bloopers, pentru că dacă veți căuta și acum pe Google după, aveți și linkurile în prezentare, dar și dacă căutați pe Google după K-Cry sau după TimeCrypt sau keyword-uri de genul acesta, găsiți videouri și articole care mai inutile. Și din păcate n-am găsit nici măcar o analiză reală pentru unul dintre sample-uri. Câteva idei de final și pun ideile astea în contextul în care sample de ransomware creat este de fapt un zip archiver care te lasă să decriptezi fișierele pe care le creează, dar nimeni nu pare că își dă seama de asta. Deși aplicația e scrisă în C-Sharp și e destul de trivial să ajungi la codul sursă cu tool-uri gen .NET Pick sau alte cele care îți dau codul pe bune al aplicației. Poți să exporți inclusiv proiectul de Visual Studio astfel încât să faci modificări. Chiar dacă e atât de ușor să faci reversing la tool-uri de genul, tot sunt probleme și... Na, acești white knights nu prea fac nimic util. Și deși parola arhivei era hardcodată în sample, tot nu a găsit-o nimeni. Așa că sfatul meu este și pentru partea de incidente și pentru partea de securitate în general, procedați ca în medicină. Dacă ai, nu știu, o durere de cap și de ficat în același timp, probabil nu e cea mai bună idee să te uiți pe Google după răspuns, pentru că Google o să spună că ai cancer și mori în 2 săptămâni. Anyway, cel mai bine e probabil să vorbești cu un expert, să te adresezi un expert, cuiva care poate știe pe bune cum să te ajute. Iar din experiența mea cu căutatul sample-ului de ransomware pe Google, am văzut că, de fapt, nimeni de acolo nu avea nici cea mai mică intenție să te ajute să-ți recuperezi datele, și doar să facă un ban pe urma ta, să facă și ei un ban pe urma ta, la fel cum încearcă oamenii cu campanii de ransomware. Banul acesta venind în urma cumpărării unei soluții minune, care de fapt nu merge cum ar trebui, nu face ce ar trebui. Da? Anyway, cam aceasta a fost prezentarea și dacă aveți întrebări, aș fi curios să răspund. Văd că am câteva prin chat. Ok, în zona de QA. Da, despre soluțiile de EDR. Nu aș vrea să dau nume. Ce se întâmplă? Exercițiile acestea au fost totuși făcute în interiorul unor firme către care am totuși datoria de a păstra confidențialitatea. Pot spune, în schimb, că sunt, let's say, industry top. Mai mult de atât, nu aș vrea să dau nume. Totuși, nu cred că este neapărat o problemă de vendor de soluție, cât o problemă de abordare, pentru că pe partea asta de behavior încă mai este mult de muncă. Da? Slideshow-ul undeva după prezentare, sigur va fi și asta pentru că se va ocupa Nitro să-l pună pe site, probabil va fi și înregistrarea video și așa mai departe. Și mai avem o întrebare despre Bring Your Own Device pentru internet și dacă se poate extinde la alte VLAN-uri. Da. Cred că înțeleg unde bate întrebarea. Mai exact, dacă reușești să infectezi un atacator, ca atacator reușești să infectezi un utilizator, probabil o faci într-o zonă de userland un pic mai, să zic așa, securizată. Bine, există tot felul de tactici de pivotare, astfel încât să ajungi și mai în depth. De exemplu, dacă lucrezi de acasă, lucrezi peste VPN, totuși te conectezi la rețea cu un username valid și un user de domeniu valid. Și chiar dacă se încearcă restricționarea accesului tău doar la serviciile de care ai nevoie când lucrezi de acasă,
tot ai acces la un număr de servicii importante, cum ar fi contul de AD, ai acces către domain controller, ai acces către orice server se ocupă de partea de update-uri, către anumite aplicații cheie pe care le ai. Și mergând așa mai in-depth, la un moment dat ajungi într-o zonă cât se poate de în adâncime. Menționez din nou că scopul sample-ului acesta de ransomware nu a fost deloc să facă spreading, deci în zona aceasta a fost cumva tăiat din. Dacă putem folosi creația pentru a testa soluția V dintr-un LAN, da, o puteți, doar că o puteți folosi, doar că nu cred că mai este relevant. Dacă testați folosind sample-ul deja public pe VirusTotal, cel mai probabil toți virusii vor sări. Dacă testați un build nou, cel mai probabil nu va fi detectat decât până este prea târziu. Pentru a detecta eficiența antivirusilor, aș merge totuși pe alte metode. Anyway, cred că mi-a cam expirat timpul. Mai am 2 minute și nu v-am lăsat nici să beți cafeaua sau să luați o pauză. Așa că, ce să zic, dacă mai aveți întrebări sau pentru orice alt comentariu, înjurături, whatever, vă aștept pe mail cu un mail sau îmi scrieți pe LinkedIn. Mă găsiți pe RST, poate. Da. Nitro, back to you. Da, perfect. Mulțumim frumos. Da, luați legătura cu el dacă aveți mai multe întrebări sau vreți să colaborați.